Cele 3 comori de la Casa Roz, pelinul, cuișoarele și lucrul negru. Acestea au un efect testat și dovedit în eliminarea anumitor musafiri nepoftiți din corpul nostru. Aceștia sunt virusuri, bacterii, dar și de dimensiuni mai mari, precum paraziții intestinali. Oricine a mâncat carne, pește, pui la viața lui, sigur are acești paraziți. Pe internet poți vedea chiar și imagini cu acești paraziți care în corpul tău mănâncă din mâncarea ta. Unii sug din sângele tău și îți dau sistemul imunitar peste cap, astfel diminuându-ți energia și vitalitatea. Elimină-i prin administrarea zilnică a celor 3 comori pe timp de minim 100 de zile. În general, aceste creaturi trăiesc 90 de zile. Și luând aceste ierburi, te vei asigura că vei elimina a doua generație de ouă depuse. Acești paraziți țin sistemul imunitar pe un nivel slăbit și astfel ne îmbolnăvim mai ușor și mai des de gripe și răceli, fiind chiar mai predispuși la alte boli mai grave. Folosește așadar cele 3 comori zilnic pentru 90 sau 100 de zile. În fiecare după masă, pe la 4 sau 5 seara, ia-ți doza din cele 3 comori, pelin, cuișoare și lucru negru. Amestecă doza celor 3 într-un pahar cu apă, închide ochii și bea tot conținutul. Închiderea ochilor este opțională, bineînțeles, și este ca o glumă. Ideea este să fii pregătit, pentru că băutura este foarte amară. Această licoare amară va face bine și la ficat în același timp. Cele 3 comori de la Casa Roz. Despre proprietățile acestor 3 comori puteți afla documentându-vă pe site-ul bucuriebunăstarehrișcă.blogspot.com.